bine ați venit la un nou vlog. Astăzi eu mă numesc Maria și astăzi sunt cu eu și Alex. Salut! Și astăzi vrem să facem un nou videoclip. Yeah, boy! Astăzi o să facem niște filmulețe. Dacă vreți să vă arăt ăștia... Păi să văd dacă se pot posta la nostru. Hai, vezi dacă se postează. Noi am mai postat multe videoclipuri. Eu am mai postat când eram mică. Dar am așa de puține videoclipuri. Trebuie să-mi fac și eu mai multe videoclipuri. Și dacă v-ați apăsat pe butonul, dacă ați apăsat pe butonul de like, puneți chiar acum butonul de like, dacă nu l-ați apăsat. Și nu uitați să apăsați pe clopoțel. Și nu ați văzut linkul de scriere. Apăsați chiar și pe el și apăsați și pe clopoțel. Pe ce link? Păi de ce nu am nume pe videoclipurile aici ca tine? Pentru că făți odată. Nu știu. Îmi pare rău, pe nu m-am uitat la voi și astăzi o să încercăm niște videoclipuri. Hai mă. Uitați ce... Arată-le contul tău. Nu. Apăsă. Stai pic. Stați puțin. Nu e bun. Păi șterge-l dacă nu e bun. Și îl mai pui din nou. Nu mai pun. Ok, hai, lasă-l așa. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu e sfârșitul, astăzi o să facem niște nouă filmulețe. Așa. Păi dar contul. Păi da, arată-le contul. Asta e contul lor și o să vă arăt și contul meu pe canalul lui. O să vă arăt contul meu și cam pe atâți canalul abonați am. Am doar 2 abonați, că l-am mai postat de mult. Și eu am mai mulți abonați. Să vedem câți abonați. Stați să vedem câți abonați. Are 5 abonați, dacă se vede. Da, se vede foarte mult. Da. 5 abonați. Cam ăștia sunt toate videoclipurile. Ia. Nu-i sunt toate videoclipurile. Nu sunt. Nu, uite câte ai. Atâtea. Păi, stai. Te vezi? Uite, vezi, dar atâtea. Așa, deci dacă ați văzut, uitați. Deci avem multe videoclipuri și trebuie să avem 100.000 de videoclipuri. Haide să apăsăm acum pe clopoțel. Păi să nu băgați în seamă sunetul este... Aprinde becul. Aprinde becul. Așa, gata. Mi pare rău pentru că a închis el becul. Mi pare rău foarte rău. Pune un pic pauză. Acum pun pauză. Hai să vă arăt cum sară el în pat. Ia. Stai, nu, filmează la deci. Nu, stai. Stai. Nu. Așa. Nu, stai. Așa. Ține. Acum sari și Maria. Hai sari. Acum o să vedeți ce schimbă. Acum nu mai facem nicio schimbă. Acum hai să facem un videoclip. Ce videoclip să facem? Punem puțin de... Nu! O să vă arătăm dansuri. Ok? Vrei suc? Da. Ești bine. Hai, gata, mă. Acum vă arăta dansuri. Da, o să facem de pe TikTok. Nu. De pe telefonul lui. Nu facem de pe TikTok, înțelegem. Nu, facem așa. Păi acolo unde să știu. Eu știu un dans. Hai să faci după mine. Nu. Nu, stai așa. Deci și mâna așa. Nu, așa se face.
Nu, țin mâna așa. Așa. Hai! Hai să vă arăt. Haide. Haide, vino aici. Așa, acum la pauză, dau asculte pe TikTok, papa. Pauză. Hai să punem pauză. Noi am făcut unul, trebuie să închidem camera. Mi pare foarte rău, o să vedeți toate canalele noastre. O să mai facem... Bă, până spune-le contul meu. Contul meu este Alex Killeru, dar se scrie Killeru cu capa, dacă vreți să știți, da. Nu, capa. Trebuie să închidem. Pa! Ok, papa, îmi pare rău. Pa!